De două săptămâni vă urmăresc prezentările și am așteptat să ne spuneți concret care este fiara și care este semnul ei. Vrem un răspuns pe înțelesul tuturor. Întrebarea aceasta ați răspuns, de fapt, o săptămână de zile și nu cred acum că în două minute veți răspunde ceea ce ați prezentat timp de o săptămână. Eu bănuiesc că cel ce a pus întrebarea asta ar dori de la mine răspunsul următor. Fiara e Vaticanul, iar semnul fiarei este ziua de închinare, duminica. Aceasta se așteaptă. Fiți atenți la un lucru însă. Lucrul acesta nu soluționează problema și nu ne salvează. Avem nevoie să înțelegem un lucru, și anume că profund de tot, omul fără de legii este călcarea legii lui Dumnezeu. Și vreau să vin aici încă o dată, am spus lucrul ăsta și altă dată și mai vin încă o dată. Ați văzut pocăiți mincinoși? Poftiți, mai ziceți o dată. Câți vreau eu sau dumneavoastră? Bun. Fraților, ăsta ce semn e? Ăsta al cui semn e? Un pocăit mincinos. Nu este cumva omul fără de legii și aici? Nu vă limitați. Orice călcare a legii lui Dumnezeu conduce în același loc. Pentru că omul fără de legii nu are de-a face cu o anumită poruncă, ci are de-a face cu orice poruncă din cele 10. Doamne ferește, ați văzut pocăiți care fură? Adventiști care fură? Sâmbătari care fură? N-ar trebui să fie așa ceva. Rețineți, n-ar trebui să fie așa ceva. Pocăința face imposibil o astfel de realitate. Și dacă realitatea asta există, noi, pocăiții, ar trebui să vă cerem iertare dumneavoastră. Ar trebui să vă spunem, iertați-ne, noi nu-L reprezentăm pe Iisus Hristos cum trebuie. Acest fel de a gândi face mai bine omului care se pocăiește decât să aruncăm în direcția unui om al fără de legii politic. Pentru că va fi și aceea, nu e nicio problemă. Va fi și lucrul acela. Dar mai aproape de sufletul meu este lupta mea pe care o duc și uneori infidelitatea mea, călcările mele, căderile mele, care o fac pe doamna de aici din față să spună, he, sunt câți vrei. Și n-ar trebui să fie așa. Ăsta este omul fără de legii. Iar în legătură cu semnul, dragii mei, semnul cu siguranță că este ziua de odihnă, semnul lui Dumnezeu. Vorbesc de semnul lui Dumnezeu acum. Dar vreau să mai observați un lucru. În Apocalips, capitolul 14, se spune că pe fruntea celor 144.000 nu este scris neapărat sabatul, ci este scris numele Tatălui și numele Domnului Iisus Hristos, ceea ce înseamnă caracterul lor reflectă prezența lui Dumnezeu și prezența Domnului Iisus Hristos în viața lor. Ce rost are sabatul în această realitate? Sabatul în această realitate arată că oamenii aceștia au fost binecuvântați și sfințiți de Dumnezeu și ca urmare sabatul este un fruct. Sabatul este un semn al unei mântuiri interioare. Cele două se leagă. Nu e că ori așa, ori așa. Este și caracterul, este și semnul. Ele merg împreună. Dar pentru noi cei ce suntem aici, haideți să dorim sfințirea. Haideți să dorim binecuvântarea lui Dumnezeu. Haideți să dorim schimbarea caracterului nostru. Și atunci sabatul va avea rost. Rețineți. Sabatul va avea rost. Dumnezeu ne cheamă ca să înălțăm sabatul în fața lumii datorită faptului că El vrea ca acest sabat să fie reprezentat de oameni integri în caracter, de oameni cărora le place legea lui Dumnezeu, de oameni care nu fac rabat la niciuna dintre cerințele lui Dumnezeu. Asta este ceea ce vrea Dumnezeu de aici. Ar trebui să se schimbe lumea datorită faptului că noi suntem schimbați.
sper din suflet să fie adus încă puțină lumină la tot ceea ce Mulțumim din suflet pentru disponibilitatea de a răspunde.